Strâmbătăților pe care le-am pricinuit aproape Lui, astăzi ne osândești și nu știm ce vom răspunde mergând la judecată, unde toți ne prigonesc, toți se ridică asupra-ne să ne împileze. Tu însă, o prea bună Maică, ascultând mărturisirea noastră, mijlocește către Domnul să prefacă soarta osândirii noastre în bunătate, scoțând din inimile vrăjmașilor toată urăciunea, și te vom preamări cu laude ca acestea. Bucură-te, mijlocitoarea celor ce au greșit! Bucură-te, folositoarea celor asupriți! Bucură-te, îndreptătoarea judecătorilor răi! Bucură-te, doveditoarea celor clevetiți! Bucură-te, scăparea celor judecați și osândiți! Bucură-te, contenirea patimilor! Bucură-te, nesprijinitoarea celor ce caută numai folosul lor! Bucură-te, neizbândirea mijlocitorilor vicleni! Bucură-te, domolirea celor puternici! Bucură-te, înlesnirea slăbănogilor! Bucură-te, stârpitoarea răutăților! Bucură-te, izvorătoarea milostivirilor! Bucură-te, Sfântă Paraschevo, mult folositoare! Veselim și ne bucurăm. Saltă sufletele noastre că nu vor râde de noi vrăjmașii noștri. Nu ne va părăsi Dumnezeul nostru până în sfârșit pentru rugăciunile tale, preacuvioasă Maică, ci trimițând mila Lui asupra poporului precum este obișnuit, și noi, nevrednici, ne vom împărtăși cu El de ale sale bunătăți, cu care dinpreună vom cânta lui Dumnezeu. Aliluia!
azi vom lăuda și vom cânta prăznuirea ta. După datoria obștii care ți aduce spre mulțumire, mărire laudei tale, mărire de nu-ngrăbdării cu care te-ai cununat, nevoindu-te prin credință, mărire faptei celei cu statornicie urmate după pilda iubitorului de oameni. Bucură-te, mireasă duhovnicească, bucură-te, cununa adevărului, bucură-te, toiagul biruinței, bucură-te, mărirea monahilor, bucură-te, povățuitoare a obștii, bucură-te, cinstitoare a cuvioaselor, bucură-te, păzitoare a sihaștrilor, bucură-te, pomenitoare a veacurilor, bucură-te, propovăduitoare a dreptei credințe, bucură-te, surpătoare a eresurilor, bucură-te, dobândirea slavei dumnezeiești, bucură-te, următoarea cuvântului ceresc, bucură-te, Sfântă Paraschievo, mult folositoare. Sunt într-o nevoi, toți cu bucurie să o lăudăm, pe cinstita Parascheva, că această viață nestricăcioasă a luat în